Două cuvinte magice care te pot ajuta să readuci în viața ta persoana iubită sau un prieten cu care ți-a întrerupt comunicarea. Esența este că aceste cuvinte sting între voi și persoana vizată supărarea, mânia și orice alt negativ. De asemenea, îi trimit un semn că vrei să vă împăcați, iar dacă și persoana respectivă nu este împotrivă, relația se va restabili de la sine. Practic, nu aduce nimic rău, deci poți încerca. Deschide în telefon fotografia persoanei și spune Radora, numele persoanei de 6 ori. Și după spune Daro, numele persoanei de 7 ori. Asta e tot. Încearcă. Scrie în comentarii. Amin, amin, amin. Pune un like și abonează-te. La mine găsești multe lucruri interesante.